Bună seara, România, este ora 18. Iată principalele subiecte. Se schimbă legea după moartea copilului de 16 ani la spitalul din Târgu Jiu. Medicii vor trebui să acorde ajutor indiferent de vârsta pacienților. Peste 4.000 de oameni au fost evacuați din Malaga din calea fenomenului Deina. În unele zone au căzut până la 200 de litri pe metru pătrat. Marcel Ciolacu cere SIE să obțină de la Ucraina acordul pentru desecretizarea interdicției lui George Simion de a intra în această țară. Premierul are documentele, dar nu le poate face publice. România ar putea intra în Schengen terestru începând cu 1 ianuarie. Ministrul Sănătății spune că medicul chirurg de la Spitalul de Urgență din Târgu Jiu ar fi trebuit să opereze copilul de 16 ani care a murit așteptând transferul la un alt spital. Alexandru Rafil a anunțat că executivul modifică legea în așa fel încât pacienții aflați în pericol să fie ajutați de urgență, indiferent de vârstă. Adolescentul avea peritonită, iar chirurgul care l-a investigat a refuzat să-l opereze deoarece nu era specialist în pediatrie. 4 anchete vizează acum spitalul, iar medicul a fost amendat de DSP. Eu vă spun ca om, în primul rând, ca om, eu dacă aș fi fost în locul acelui chirurg, l-aș fi operat, pentru că nu poți să aștepți un transfer dacă situația pacientului este foarte gravă. Am introdus în mod explicit această prevedere că aceste cazuri în care viața este în pericol trebuie de intervenit până la urmă, indiferent de unitatea sanitară în care tratează pacientul. Eu cred că și din punct de vedere uman trebuie să gândim lucrurile astea, nu putem tot timpul să căutăm eventual o prevedere care să ne împiedice să facem ceva. Eu cred că trebuie să căutăm soluțiile să facem, nu să nu facem. Mai ales că discutăm despre un copil, un adolescent care trebuia să beneficieze de asistență medicală. Băiatul de 16 ani a ajuns la spitalul din Târgu Jiu luni seară cu dureri în zona abdomenului. Medicul chirurg pediatru era în concediu, astfel că a fost preluat de alt medic chirurg care se afla de gardă. Acesta i-a pus diagnosticul de peritonită, dar a refuzat să intre în sala de operație și l-a lăsat pe copil să aștepte în salonul UPU. Între timp, medicul a cerut o ambulanță pentru a-l transfera la spitalul din Craiova, doar că în acea seară autospeciala de la spital nu avea medic și a fost solicitată o mașină care venea de la Craiova. Transferul a întârziat mai mult de 3 ore, pacientul a făcut complicații și în cele din urmă a murit. Șeful ambulanței din Dolj recunoaște lipsa de medici, dar spune că se puteau găsi soluții, inclusiv ca un medic al spitalului să însoțească pacientul la spitalul unde putea fi operat. Dacă eu aflam mai devreme acest lucru, da, într-adevăr, poate aș fi chemat un medic de acasă, nu poate, sigur aș fi chemat dacă era vreunul disponibil, cu siguranță chemam unul de acasă pentru a rezolva situația. Dar eu vă spun, eu personal am aflat la ora 22:50 de minute când era mult prea târziu. Când află, pentru că medicul care solicită ambulanța, află imediat din dispecerat de la 112 că noi nu avem medic pe tună și atunci știind că situația este atât de gravă, poate să-i spună dispeceratului, ok, trimiteți o ambulanță tip C și mă urc eu în ambulanță și însoțesc pacientul. Au fost nenumărate situații de genul ăsta. S-a întâmplat acest lucru tot la cazuri foarte grave când medicul specialist al Spitalului Județean de Urgență s-a urcat în ambulanța noastră. Direcția de Sănătate Dolj spune că băiatul putea fi operat în lipsa unui medic pediatru, motiv pentru care medicul de gardă a fost amendat cu 3.000 de lei. Sancțiunea a primit și medicul de la UPU, care l-a preluat pe băiat. O sancțiune în valoare de 3.000 de lei a fost aplicată medicului chirurg pentru nerespectarea legii 95/2006, mai exact a articolului 163, iar altă sancțiune a fost aplicată medicului de gardă de la UPU. Referitor la articolul 163, acesta prevede că se pot acorda îngrijiri medicale copiilor sau persoanelor, mai exact, cu vârste cuprinse între 15 și 21 de ani, la orice unitate sanitară.
Iar în ceea ce privește sancțiunea aplicată medicului UPU, s-a constatat că în fișa UPU erau date incomplete. Chirurgul acuzat că l-a lăsat pe băiat să moară cu zile a reacționat printr-o postare pe pagina de Facebook. Spune că nu este vina lui, că ambulanța nu l-a putut transfera la timp pe băiat la spitalul din Craiova. Iar situația se poate repeta cu alți pacienți, pentru că la spitalul din Târgu Jiu nu există medici specialiști care să trateze victimele unui accident, de exemplu. Ca medic cu ani de experiență, cu mii de cazuri, ajung în situația să mă întreb, să-l operez, depășindu-mi competența, riscând să evolueze nefavorabil, să fiu acuzat că l-am operat nefiind de specialitate și că nu l-am trimis la spital cu medicii de chirurgie infantilă? Să solicit transferul pacientului către spitalul cu medici de chirurgie infantilă sperând să-i cresc șansele la viață? Am ales a doua variantă. Conducerea spitalului din Târgu Jiu a deschis proprie investigație în acest caz. Între timp, cazul este anchetat și de procurori pentru ucidere din culpă. Și colegiul medicilor a cerut o anchetă spunând că situația băiatului care a murit la spitalul județean de urgență Târgu Jiu aduce grave prejudicii profesiei medicale. Înalt preasfințitul Teodosie poate fi judecat în dosarul în care este acuzat de cumpărare de influență. Ce anume spun procurorii DNA, vă spun imediat la știri. Au fost din nou inundații puternice în Spania. Mii de oameni au fost evacuați din Malaga de frica fenomenului Dana, care a adus într-o oră precipitații în decurs de o lună. Din cauza furtunilor au fost închise școlile și oprită circulația trenurilor. Deși nu au fost victime, autoritățile spun că sunt pagube materiale însemnate. Pericolul nu a trecut în anumite zone, încă este cod portocaliu de furtuni. Autoritățile recomandă oamenilor din zonele aflate sub coduri de vreme rea să nu iasă din case. Nu se poate intra, nu se poate ieși din 24 de localități. În acest moment, 124 de municipii sunt în alertă. Armata sau poliția stă la ieșirea și la intrarea din oraș. Nu se poate ieși, nu se poate intra dacă nu demonstrezi că ai o urgență. Am stat de vorbă cu românii și acum când am fost, români care și-au pierdut mașinile, români care și-au pierdut toate bunurile din casă, dar cel mai dureros este că foarte multe familii au pierdut pe cei dragi și încă sunt dispăruți, care nu s-au găsit încă. Una dintre cele mai afectate zone este stațiunea turistică Malaga. Nu ne-am așteptat, nu a mai fost așa aici în Malaga și în provincie de 35 de ani. Localnicii s-au minunat cu ei, n-au mai văzut niciodată așa ceva sau doar cei mai în vârstă. Cumva a fost într-un fel bine, să zic așa, deși e greu de zis bine, ca exista precedentul Valencia, pentru că lumea a fost mult mai atentă, mult mai disciplinată, a ascultat sfaturile autorităților și nu au fost victime omene. Oamenii sunt în continuare nemulțumiți de cum au gestionat autoritățile situația. A fost cumva un conflict între administrația zonală și administrația centrală. Administrația centrală nu putea interveni până nu se declara zonă catastrofică. Lucrul ăsta a durat destul de mult, timp în care, ce să vă spun, oamenii nu aveau ce mânca, nu aveau apă, localitățile erau izolate total, nu exista nicio cale de acces decât cu elicopterul. Români, spanioli, toți spuneau, nu avem nici apă, am mâncat toată mâncarea din frigidere, să vină cineva la noi. Iar nu vorbim de ore, vorbim deja de 3-4 zile în unele localități, timp în care s-a întârziat. Viiturile din Spania au provocat până acum moartea peste 220 de persoane și distrugerea mii de case. În continuare sunt oameni dați dispăruți, printre aceștia și 3 români. Oamenii din toată Europa s-au solidarizat cu persoanele afectate de inundațiile din Spania. Zilnic, 10 de camioane încărcate cu mâncare, apă, îmbrăcăminte și produse de curățenie ajung la sinistrați. Specialiștii spun că astfel de furtuni puternice ca cele din Spania ar putea deveni tot mai frecvente în anii următori. Și urmăriți chiar acum un reportaj marca Euronews. Produse de curățenie, geluri, mănuși și mături sunt doar câteva dintre articolele pe care oamenii le cumpără pentru a le trimite sinistraților din Valencia. Unele chiar s-au epuizat în supermarketurile din Spania. Jordi este originar din Valencia, dar trăiește departe de locul său de baștină. El și-a mobilizat vecinii pentru a strânge și trimite provizii celor afectați de inundații. Pues a organizarme, a intentar buscar a contactos, a personas que también estuviesen organizando la ayuda. A través del Instagram sobre todo y a través de las redes sociales estamos coordinados y siempre se dice necesito una cosa.
Sunt însă și organizații, cum ar fi Banca Alimentară, care coordonează donațiile a mii de oameni. Există astfel o activitate intensă pentru a trimite ajutoarele spre Valencia. La lana, cum a sido tan terrible para todos y todavía yo creo que toda España está conmocionada por lo ocurrido. Muchísima gente pues eso ha hecho donaciones, empresas también han hecho donaciones pues de productos para poder enviar allí. Detrás de mí hay toneladas de ayuda para los afectados por la dana de Valencia. Se almacena en el Banco de Alimentos. Sus depósitos en toda España están sirviendo estos días para guardar las toneladas de ayuda que han recibido por parte de numerosos voluntarios, tanto productos de limpieza como alimentos para los afectados. Los enviarán poco a poco a Valencia y cuando sea estrictamente necesario de manera ordenada. Así evitarán un colapso de la zona afectada. Voluntarios juegan un rol crucial en organizar acciones. Pues repartir alimentos, colocar, seleccionar los alimentos para que luego mandarlos a las entidades. Necesitamos voluntarios para que estén en los centros comerciales para recoger alimentos, que no los tenemos todavía. O mare parte dintre alimente se colectează în supermarketuri. Establecimientos que hay voluntarios se recoge el doble de los de aquellos en los que no lo hay. Odată ajunse în supermarketuri, produsele sunt încărcate în camioane cu destinația Valencia. Yo ahora estoy mucho más tranquilo de ver a todos los voluntarios, de ver a todas las redes de solidaridad que se están creando, pero no solo de valencianos, sino de personas de toda España y de muchos otros puntos de Europa que están demostrando justamente lo mejor de Europa y de la Unión Europea, ¿no? Que es la solidaridad. Furtunile au lovit și Italia, mai exact Sicilia. Cantitatea uriașă de precipitații a transformat străzile în râuri, iar zeci de mașini au fost luate de ape. În aceste condiții, Ministerul de Externe a emis o avertizare pentru cetățenii români care se află în zona Siciliei, mai exact în estul insulei Messina. Colegul meu, Cristi Popa, vine cu detalii. Bun găsit! În urma avertizărilor meteorologilor din Italia cu privire la zona Sicilia, acolo unde meteorologii au emis un cod galben de precipitații și spun că vor fi cantități mari de precipitații în zona de est a Siciliei, în provincia Messina, Ministerul Afacerilor Externe a emis o informare către cetățenii români care locuiesc în această zonă, care tranzitează sau care în perioada următoare intenționează să ajungă în această zonă, să fie cu prudență, având în vedere avertizările meteorologilor. Ba mai mult decât atât, reprezentanții Ministerului Afacerilor Externe spun că personalul român al Consulatului Român al Cataniei a fost deja instruit cu privire la măsurile pe care ar trebui să le ia în situația în care lucrurile vor degenera. Ba mai mult decât atât, au fost puse la dispoziția cetățenilor români mai multe numere de telefon. Cetățenii români pot apela aceste numere de telefon ale Consulatului Român al Cataniei pentru a-i anunța pe oficialii români în situația în care se simt în pericol. Premierul Marcel Ciolacu a cerut SIE să facă o solicitare pentru către Ucraina pentru desecretizarea documentelor prin care a interzis lui George Simion să intre în această țară. Premierul este deja în posesia documentelor, dar nu are aprobarea pentru a le face publice. Același lucru se întâmplă și în cazul Republicii Moldova, care nu a transmis SIE documentele, ci doar informații legate de interdicția lui Simion. Așa că autoritățile române nu au ce publica, mai spune premierul. Și Elena Lasconi a formulat o solicitare asemănătoare către Serviciul de Informații Externe. În plus, a cerut și parchetului de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție să se autosesizeze și să clarifice dacă statul român deținea informații despre întâlnirile lui George Simion cu reprezentanții serviciilor secrete rusești și le-au ținut ascunse. Eu cred că în serviciile din România există patrioți adevărați și oameni de bună credință. Mă bazez pe asta și voi lucra cu acești oameni. Pe de altă parte, de asta am și făcut apel inclusiv la șeful SIE să facă public dacă a făcut informări, pentru că eu tind să cred că serviciile și-au făcut treaba și au adus la cunoștință atât președintelui României cât și premierului și pentru faptul că nu au făcut public și nu au denunțat aceste lucruri, se fac vinovați și domnul Ciolacu și domnul Ciucă, iar domnul Simion se face vinovat de trădare. Fac apel
la magistrat să se ocupe începând de astăzi să se autosesizeze în această chestiune. Cu o zi înainte, și Nicolae Ciucă i-a cerut premierului să desecretizeze documentele care motivează interdicția primită de liderul AUR de a intra în Republica Moldova și Ucraina. Mai mult, Ciucă le cere și șefilor de la Autoritatea Electorală Permanentă și de la Curtea de Conturi să verifice cum a cheltuit AUR banii din subvenție. Eu, în primul rând, vorbesc de la cele două decizii ale țărilor vecine, Ucraina și Republica Moldova, care i-au interzis pe încă 5 ani să intre pe teritoriul celor două state, ceea ce este de la sine de înțeles că sunt probleme legate de modul în care domnul George Simion a respectat tot ceea ce ține de un comportament firesc și lucrul acesta, iată, pe baza datelor și informațiilor de la instituțiile de forța de Republicii Moldova și Ucrainei s-au concretizat într-o decizie care îi interzic să mai pătrundă pe teritoriul celor două țări. Și atunci celelalte aspecte din perspectiva mea sunt doar subiecte de discuție, de analiză în campanie, evidențele sunt foarte clare. Ce vă spun cu certitudine? Că niciuna dintre cele două informări, nici cea din Republica Moldova, nici cea din Ucraina, n-au făcut referire la faptul că domnul Simion este spion rus. Sau la faptul că domnul Simion a avut întâlniri, n-am primit detaliat că a avut întâlniri cu vreun spion rus. Liberalul Ioan Chirteș, șeful Comisiei de Control al SRI, susține însă că există, citez, dovezi și acuzații clare că George Simion s-a întâlnit cu ofițeri din Agenția Rusă de Informații Militare Externe. În replică, reprezentantul AUR la alegerile prezidențiale respinge acuzațiile, afirmând că dacă apar dovezi, se va retrage din cursa pentru Cotroceni. Cu 10 zile înainte de primul tur al alegerilor prezidențiale, Marcel Ciolacu se află în continuare în fruntea clasamentului. Cel puțin asta arată ultimul sondaj realizat de către Inscop. Competiția este însă strânsă în privința ocupantului locului 2, iar diferențele dintre candidați sunt mici din punct de vedere statistic. Potrivit sondajului, Marcel Ciolacu se află pe primul loc, mai exact cu 25,3% din intențiile de vot pentru primul tur al alegerilor prezidențiale. Este urmat de George Simion cu 19,1%, apoi de Elena Lasconi cu 14,3% și Mircea Joană cu 13,3%. Nicolae Ciucă a coborât pe locul al cincelea cu mai puțin de 10%. Trebuie totuși să menționăm că peste jumătate dintre respondenți au spus că vor merge cu siguranță la vot. Se observă acum o diferență față de zilele trecute. Deși Marcel Ciolacu se afla tot pe primul loc cu până la 30%, el era urmat atunci de Nicolae Ciucă, care ar fi obținut între 17 și 19% din voturi. Locul 3 era disputat de George Simion și Elena Lasconi, iar pe locul 5 era Mircea Joană. Cert este că în turul 2, conform sondajului Inscop, Marcel Ciolacu ar deveni noul președinte al României, cu condiția ca Mircea Joană să nu fie adversarul său. Diferența între cei doi nu ar fi însă una foarte mare. Vorbim de 3,8%. Comparând sondajele recente privind alegerile prezidențiale, rezultatele sunt similare. Marcel Ciolacu pe primul loc, iar bătălia rămâne pentru locul al doilea. Toate aceste sondaje au fost realizate la începutul lunii noiembrie și au inclus chestionarea peste 1000 de persoane fiecare. Marja de eroare este cuprinsă între 2,9% respectiv 3%. După invalidarea candidaturii Dianei Șoșoac, George Simion s-a instalat la acest nivel de 19, 20, 22, a mai fost în intenție de vot și nu prea s-a mișcat de acolo. Și e greu de crezut că diverse atacuri, să spunem cel puțin ce am văzut în ultimele zile, pot avea un efect asupra electoratului domniei sale. Prin urmare, dacă George Simion nu scade, s-ar pune întrebarea dacă ar putea să crească un alt candidat suficient de mult astfel încât să-l depășească. Ori aici, marea problemă
este legată de fragmentarea votului, pentru că pe acest culoar non-PSD, care nu are legătură cu bazinul populist radical, aleargă foarte mulți candidați care au scoruri cât de cât relevante, de la domnul Diaconescu 5%, la domnul Ciucă, hai să spunem 9-10, la domnul Joana 13-12-13, la doamna Lasconi 14. Deci o fragmentare și o neutralizare reciprocă. România ar putea intra în Schengen și cu granițele terestre chiar din prima zi anului viitor, iar anunțul vine din partea lui Marcel Ciolacu. Totuși mai sunt de trecut niște pași până atunci. Colega mea Maria Moiș ne ajută să înțelegem cum trebuie să interpretăm aceste mesaje venite de la Palatul Victoria. Bun găsit tuturor! Ne aflăm în plină campanie electorală, așadar aceste mesaje care vin, poate foarte multe mesaje care altfel nu ar fi exprimate pe acest subiect. Până la urmă, dosarul Schengen impactează pe aproape toată lumea. Toți românii sunt interesați de libera circulație la granițele interne. Mesaje poate chiar mult prea optimiste, având în vedere că până în acest moment nu sunt garanții exprimate public de către Austria. Este adevărat că presa austriacă spune că suntem aproape de o decizie finală, că Austria și-ar schimba poziția, dar până în acest moment nu este nimic oficial. Iată că premierul Marcel Ciolacu spune că în condițiile unui acord încheiat anul acesta, România ar putea intra în Schengen terestru de la 1 ianuarie 2025, nu în primăvara anului viitor, așa cum estima în urmă cu aproximativ 2-3 săptămâni. Vă reamintesc că la finalul săptămânii viitoare este o întâlnire crucială pe această temă. Se întrunesc la Budapesta miniștrii de interne din România, Bulgaria și Austria. Acolo Austria ar putea să propună un nou set de măsuri pe care România și Bulgaria să îl îndeplinească pentru a fi de acord ca în cele din urmă la granițele interne să fie ridicate controlele. Nu știm în acest moment ce se va întâmpla la Budapesta, dar a spus inclusiv ministrul român de interne că este o întrunire hotărătoare pentru viitorul României în spațiul Schengen, așa cum ne-am propus de atâția ani de zile. Totuși, indiferent ce se decide la Budapesta săptămâna viitoare, o decizie formală trebuie să fie luată într-un consiliu JA, iar următoarea întrunire a ministrilor de interne în acest format este pe data de 12 decembrie la Bruxelles. Ministerul Finanțelor vine cu modificări pentru amnistia fiscală. Va fi prelungit termenul până la care datornicii își pot achita restanțele, dar data limită de înscriere rămâne 25 noiembrie. Decizia vine după ce angajații de la fisc s-au plâns că sunt copleșiți de numărul prea mare de cereri. Până acum, peste 120.000 de contribuabili au solicitat ștergerea datoriilor. Dar cu explicații se alătură chiar acum colegul meu, Octav Vasilescu. Bun găsit! Ministrul Finanțelor, Marcel Boloș, a anunțat schimbări importante în ceea ce privește proiectul de amnistie fiscală, chiar dacă acesta este deja în vigoare. A decis Ministrul Finanțelor să prelungească termenul până la care datornicii își pot achita datoriile către stat. Mai exact, a fost prelungit termenul până la 20 decembrie, dar cu toate acestea, până pe 25 noiembrie trebuie depuse cererile de amnistie fiscală. Reamintim, acest mecanism a fost introdus de guvern în încercarea de a strânge cât mai mulți bani în acest final de an pentru reducerea deficitului bugetar. Speră executivul să atragă la buget spre 10 miliarde de lei prin aceste facilități pe care le oferă. A fost introdus un prag de referință de 5.000 de lei pentru persoanele fizice. Cei care își achită datoriile ce însumează sub 5.000 de lei până la data de, până la sfârșitul acestui an, dacă cererea lor a fost acceptată, vor beneficia de o ștergere a datoriei de 50%. De asemenea, vor fi șterse toate accesoriile, toate penalitățile acumulate în timp. Dacă suma pentru persoanele fizice depășește pragul de 5.000 de lei, atunci se va șterge 25% din datoria principală, dar de asemenea vor dispărea toate accesoriile aferente. Cât pentru firme, a fost introdusă acea bonificație de 3%
din suma achitată către fisc în acest final de an, sumă ce ulterior ar putea fi folosită anul viitor pentru plata noilor taxe și impozite. De asemenea, anunță ministrul finanțelor că această bonificație pentru persoanele juridice de 3% va fi păstrată în permanență începând de anul viitor, în timp ce pentru persoanele fizice amnistia fiscală este valabilă doar în acest final de an, deoarece avertizau și analiștii economici, dacă măsura ar fi repetată anual sau la câtva timp, atunci i-ar supăra foarte tare pe cei care își achită la timp toate datoriile, deoarece, vedem, practic este o facilitate pentru cei care până acum se aflau pe lista rușinii de la ANAF. Curtea de apel Constanța a hotărât că înalt preasfințitul Teodosie poate fi judecat în dosarul în care este acuzat de cumpărare de influență. Potrivit procurorilor anticorupție, arhiepiscopul Tomisului ar fi promis 160.000 de lei unui om de afaceri în schimbul unei finanțări de 800.000 de lei pentru lucrări la bisericile din subordinea arhiepiscopiei. Decizia nu e definitivă, iar Teodosie o poate contesta în următoarele 3 zile. O educatoare de la o grădiniță din sectorul 1 al capitalei este urmărită penal după ce ar fi agresat fizic 6 copii. Totul a ieșit la iveală după ce părinții celor mici au depus plângeri la poliție. A fost deschisă o anchetă, iar după ce au vizionat imaginile de pe camerele de supraveghere, procurorii au dispus plasarea educatoarei sub control judiciar pentru 60 de zile. În acest timp, femeia de 47 de ani nu mai are voie să profeseze. Nu există obstacole nici electorale, nici de altă natură pentru a crește salariul minim brut la 4.050 de lei de la 1 ianuarie 2025. Aceasta a fost declarația premierului Marcel Ciolacu referitoare la introducerea salariului minim european. Majorarea a fost anunțată de guvern în urmă cu mai bine de o lună. În prezent, salariul minim brut este de 3.700 de lei. Donald Trump a făcut o nouă nominalizare controversată. Congresmenul Matt Gaetz, implicat într-o serie de scandaluri sexuale, a fost propus pentru funcția de procuror șef. Numirea a șocat chiar și pe republicani. O altă nominalizare surprinzătoare este Tulsi Gabbard pentru șefia Serviciului Național de Informații. Primele numiri în viitorul său cabinet arată că republicanul își dorește în administrația sa oameni apropiați și de încredere, miliardari sau oameni influenți. Haideți să vedem cum arată cabinetul în formare a lui Donald Trump. Membru al Camerei Reprezentanților, de 42 de ani, Matt Gaetz este descris de Donald Trump drept un om, un avocat extrem de talentat și tenace, care va trebui să facă ordine în Departamentul de Justiție. Despre el este vorba. Acest Matt Gaetz, care este și acuzat de relații sexuale și totuși un aliat cu vederi extremiste, un aliat extrem de loial președintelui ales. Matt Gaetz a fost acuzat de relații sexuale cu o minoră, consum de droguri și de turnarea unor fonduri de campanie. A fost anchetat de Comisia de Etică a Camerei Reprezentanților, însă acesta a negat toate acuzațiile. O altă decizie controversată este numirea lui Tulsi Gabbard în fruntea Agenției Naționale de Informații. Fostă membra Partidului Democrat, Gabbard a promovat o serie de teorii ale conspirației despre Ucraina. Prima nominalizare a lui Donald Trump a fost Suzy Wiles, iată, o putem să o vedem chiar acolo, care este șefa de campanie electorală, care va fi prima femeie care va conduce echipa președintelui la Casa Albă. Pete Hegseth, un jurnalist de la Fox News, va fi șeful Pentagonului în administrația lui Donald Trump. Alegerea surpriză a stârnit reacții în presa internațională. Cine naiba este tipul acesta, a titrat publicația Politico. Multe voți spun că Hegseth este fără îndoială cel mai puțin calificat candidat pentru funcția de secretar al apărării din întreaga istorie a Americii. Mike Waltz a fost numit consilier pentru securitate națională. Trump l-a prezentat drept un expert în amenințările din partea Chinei, Rusiei și Iran. Iar fostul său director de informații, John Ratcliffe, va fi șeful CIA. Miliardarul Elon Musk va conduce un nou departament, unul creat special pentru eficiență guvernamentală. Ambasadoarea americană la Națiunile Unite va fi Elise Stefanik, iar Tom Homan va ocupa funcția de șef al agenției responsabile pentru controlul frontierelor și imigrație. Țarul frontierelor l-a numit Donald Trump. Nu în cele din urmă este de așteptat ca Marco Rubio să fie numit secretar de stat. Cel care ar putea deveni următorul șef al diplomației americane a declarat că războiul din Ucraina trebuie oprit.
12 mașini au fost implicate în această dimineață într-un accident în lanț pe autostrada 3 între București și Ploiești, în dreptul localității Râfov. I s-a activat și planul roșu de intervenție pentru puțin timp. Din fericire, din cei 26 de oameni evacuați de medici după accident, doar unul a fost dus la spital pentru investigații, fiind ulterior în afara oricărui pericol. Martorii povestesc că după ce o mașină a derapat, următoarele mașini s-au lovit între ele sau s-au izbit de parapeți. Cazinoul din Constanța ar putea fi redeschis până la finalul anului, asta după ce o parte din lucrări au fost finalizate. După 4 ani, schelele care acopereau clădirea au fost înlăturate, iar monumentul poate fi admirat acum în toată splendoarea de pe faleză. Colega mea Diana Sobaru se alătură cu detalii. Bun găsit tuturor! Pentru prima oară în ultimii 4 ani și jumătate de când au început lucrările de restaurare, iată că schelele au fost înlăturate, iar edificiul poate fi admirat. Este de un alb imaculat și strălucește în lumina soarelui. Conform informațiilor pe care le-am obținut de la constructor, Compania Națională de Investiții va fi notificată pe data de 15 noiembrie cu privire la finalizarea lucrărilor. Asta nu înseamnă însă că acest monument istoric va fi redat către public, va fi deschis propriu-zis, pentru că după această notificare urmează proceduri de recepție a lucrării. Asta înseamnă constituirea unei comisii formată din experți și mai multe autorități care să vină la fața locului și să constate dacă lucrările au fost efectuate conform contractului. Concomitent cu această procedură, au loc lucrări preluate de Primăria Municipiului Constanța conform contractului de consolidare a zidului exterior către mare, a balustradelor și a platformei exterioare. Se montează piatră, în acest moment a fost adus granit special din Egipt care să semene cu cel care a fost pus aici acum 100 de ani. Au fost lucrări ample care au fost executate aici la Casino. Cele mai multe probleme au fost întâmpinate la structura de rezistență a clădirii, însă și la interior au fost lucrări efectuate cu migală, pentru că toate ornamentele au fost refăcute conform originalelor care au existat aici acum 100 de ani. Totul a fost pictat cu foiță de aur, așa că promit restauratorii că rezultatele sunt spectaculoase. Așteptăm cu nerăbdare momentul redeschiderii, care ar putea avea loc la sfârșitul anului, după cum ne-au transmis constructorii. Poate unul dintre cele mai frumoase locuri din țară, satul Breb din Maramureș, a căpătat o nouă viață în ultimii ani. Inclusiv străini au venit aici, au investit în restaurarea caselor tradiționale și acum s-au transformat în gazde pentru oaspeții din întreaga lume. Chiar și regele Charles a cumpărat 2 case în această localitate. La poalele munților Gutâi, pe drumul care leagă Baia Sprie de Ocna Sugatag, satul Breb a devenit acasă pentru Penelope Lovelace Ridgley. Englezoaica a ajuns prima oară în România în anul 2007, alături de soțul ei de la vremea respectivă. Pasionați de zonele pitorești din Europa de Est, cei doi au colindat majoritatea satelor din Maramureș, s-au îndrăgostit de Breb și au rămas aici. My passion is building with traditional materials, and I've done this in other places in the world, and what brought me to Maramureș was the wooden houses. I'm no expert, I'm no architect, but these houses, they're unique. In 2007, Breb was in no guidebooks. It was unknown. There were 1 or 2 other villages in the area that were marked on the map, but this village was completely undiscovered. Maramureș, the people are very, very hospitable. They welcomed us with open arms, but they said to us, when they knew what we wanted to do, they said, nobody will pay money to stay in an old wooden house. În timp, Penelope a reușit să preia peste 10 case abandonate din sat și să le introducă în circuitul turistic. Acum și alți oameni din zonă îi urmează exemplul și vor să renoveze case vechi din Breb. So I made all my kitchens a little bit rustic.
But obviously they have, you know, the oven, they have everything modern, but hopefully it will feel like an old wooden house. Renovarea unei astfel de case durează între 6 și 8 luni. Prețul pentru o noapte de cazare este de aproximativ 740 de lei, iar într-o casă tradițională pot dormi cel mult 8 persoane. Iar dacă a contribuit la transformarea satului, Penelope se teme că Breb ar putea deveni pe viitor o victimă a turismului excesiv. It's a double-edged sword. We come to these places and restore and rebuild and preserve and protect. But we know as soon as we do this and promote this, it is going to encourage many more tourists. Pe lângă casele tradiționale, turiștii sunt atrași aici și de porțile imense de la intrare specifice zonei. Poarta e mai mult decât o piesă de mobilier. Ea poate spune însăși povestea oamenilor care stau acolo. Este actul de identitate al familiei care locuiește în respectiva ogradă. Poarta întotdeauna va fi încrustată cu diferite motive tradiționale. Aceste motive au ajuns până în vremea noastră nu datorită aspectului lor estetic, ci datorită simbolismului. Și atunci, citind acele semne de pe porți, vei putea să spui foarte multe lucruri despre familia care locuiește în spatele acelei porți. Vei putea spune dacă este săracă sau bogată, dacă este numeroasă sau mai restrânsă. Pentru astfel de povești și pentru peisajele ca niciunde în altă parte, vin aici turiști din toată Europa, dar și din Australia, Noua Zeelandă sau Statele Unite ale Americii. Lidera partidului Adunarea Națională, Marine Le Pen, riscă 5 ani de închisoare cu executare pentru deturnarea banilor europeni. Procurorul de caz a cerut în plus și interzicerea dreptului de a mai deține funcții de demnitate publică pentru o perioadă de 5 ani. Marine Le Pen este acuzată că a plătit angajații de la partid din fondurile Parlamentului European pe vremea când era eurodeputat. În dosar sunt acuzate alte peste 20 de persoane din formațiunea de extremă dreapta. Marine Le Pen neagă acuzațiile și spune că solicitarea procuraturii este revoltătoare. Lidera extremiștilor intenționează să candideze din nou pentru președinția Franței la viitoarele alegeri din 2027, după ce a pierdut de două ori în fața actualului președinte Emmanuel Macron. Marine Le Pen a reușit însă să obțină o victorie a formațiunii în alegerile europene din vară și a fost pe punctul de a ajunge și la guvernare. Regele Charles a împlinit astăzi 76 de ani. Monarhul a sărbătorit prin inaugurarea două centre de distribuție a alimentelor. Scopul este reducerea risipei alimentare și sprijinirea organizațiilor caritabile din domeniu. Regele Charles este un militant activ pe temele de mediu și economie sustenabilă. Ziua de naștere a suveranului este marcată și în manieră tradițională, prin salve de tun la turnul Londrei și în parcuri. O zi în urmă, monarhul a participat și la premiera filmului Gladiatorul 2. Casa fraților Menendez, care și-au ucis părinții în urmă cu 35 de ani, a devenit un magnet pentru turiști, după ce cazul a fost readus în atenția publicului. Apariția filmului despre dublul asasinat i-a făcut pe mulți să se întrebe ce s-a întâmplat cu vila familiei din Beverly Hills. Și vă avertizez că urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Aceasta este casa în care frații Eric și Lyle Menendez și-au împușcat mortal părinții în 1989. În timpul proceselor, cei doi au spus că părinții lor plănuiau să-i omoare pentru a ascunde faptul că Eric a fost abuzat sexual de tatăl lui ani de zile. Procurorii însă au susținut că motivația fraților a fost să moștenească averea familiei. După ce povestea a devenit subiect de film, turiștii au venit zilnic să fotografieze casa. Because I followed this case since day one, 35 something years ago, and I just thought it would be really great to come and see the actual house itself, and now there's talks about maybe them possibly getting out. Who knows what's really going to happen, but I don't know, kind of feel like I'm kind of a part of it. Construită în 1927, vila în stil mediteranean are 7 dormitoare și 9 băi, piscină și teren de tenis. După ce frații au fost arestați, locuința a fost vândută, iar banii au ajuns direct la fisc. În prezent, casa nu mai este locuită. Frații Menendez au fost condamnați în 1996 la închisoare pe viață, fără posibilitatea de eliberare condiționată. Familia extinsă a cerut eliberarea lor. I'm not defending what they did. I don't think they did the right thing, and I don't think they went about it the right way, but I can understand if
the stuff that's coming out now is true, I can understand why they would. And I don't think that they're a harm to society. And I think that they spent, you know, their time in jail. Procurorul de caz a anunțat că va recomanda unei instanțe să înlocuiască pedeapsa de închisoare pe viață cu una pentru crimă. Potrivit lui, dacă judecătorii vor accepta, frații Menendez ar putea fi eliberați condiționat. Designerul libanez Elisaba a sărbătorit 45 de carieră în lumea modei cu o prezentare spectaculoasă. Celebrități de la Hollywood care i-au purtat creațiile de-a lungul timpului au fost prezente la eveniment. Celine Dion, Jennifer Lopez și Camila Cabello au completat show-ul cu muzică live. Designerul Elisab, unul dintre preferații vedetelor de la Hollywood, a readus în fața publicului 300 dintre cele mai spectaculoase creații ale sale. Printre modelele care și-au făcut apariția pe scenă a fost actrița Halle Berry, care a purtat o rochie Saab, pe care a avut-o și când a câștigat Oscarul în 2002. Celine Dion, Jennifer Lopez sau Camila Cabello au făcut show la prezentarea de modă. Pentru Celine Dion a fost prima reprezentație live după Jocurile Olimpice. أول شيء الموضة صارت شو بقولوا صارت معولمة يعني ما عاد في بقى مثلا أنا أول ما بلشت كنت أعمل كولكشن للمنطقة العربية وكولكشن ليوروب إنه هلا صرت أعمل كولكشن وحدة بقول لك إنه مع كل اللي عم بيصير هلا ومع كل التقدم إنه مصلحتنا كتير تقدمت. Elisab și-a deschis primul atelier de creație la vârsta de 18 ani în Beirut. De atunci a devenit un nume în lumea modei datorită creațiilor elegante și pline de rafinament. Celebritățile de la Hollywood îi poartă creațiile pe covorul roșu la decernările Oscar sau la festivalul de la Cannes. Echipa națională de fotbal susține la această oră antrenamentul oficial, premergător meciului cu Kosovo programat mâine seară pe arena națională. La baza de la Mogoșoaia, acolo unde se desfășoară ședința de pregătire, este și colegul meu Edi Popescu, care se alătură chiar acum cu toate informațiile. Edi, bine te-am găsit! Care sunt cele mai noi informații din rândul tricolorilor? Te ascultăm! Bun găsit de la Mogoșoaia, ploaie măruntă și 5-6 grade la această oră. Stă să înceapă ședința de pregătire a echipei naționale. Va fi antrenamentul oficial premergător meciului cu Kosovo de mâine seară, în etapa a 5-a din Liga Națiunilor. Sigur, nu este cea mai potrivită vreme, dar chiar și așa, mâine seară vom avea o asistență impresionantă pe cel mai mare stadion al țării. S-au vândut toate biletele pentru această partidă. Aproximativ 50.000 de fani vor susține echipa lui Mircea Lucescu în tentativa de a obține alte 3 puncte în această grupă de Liga Națiunilor. Să nu uităm, tricolorii au maximum de puncte după 4 etape și joacă în următoare cele 3 zile, ultimele 2 meciuri din această campanie, mâine seară împotriva Naționalei din Kosovo și luni seară tot pe Arena Națională împotriva Ciprului. Cei 26 de jucători convocați de către Mircea Lucescu pentru această acțiune urmează să apară pe gazon din moment în moment. Este antrenamentul oficial, iar echipa oaspete Kosovo, să spunem, s-a antrenat pe Arena Națională pe gazonul pe care se va desfășura și meciul de mâine seară. Cum spuneam, se anunță o asistență impresionantă și sperăm că asta să-i ajute pe tricolori. Este o miză importantă aceea de a încheia grupa pe primul loc și mai mult de atât să încheiem cu cât mai multe puncte. Asta ne va da ocazia să avem asigurat acel baraj pentru campionatul mondial din 2026, o cale mai ușoară pentru a obține calificarea la acest turneu final de peste 2 ani, competiție ce va fi organizată în Statele Unite, Mexic și Canada. Cam acestea sunt informațiile de la Mogoșoaia. Rămânem și noi preț de 15 minute la acest început de antrenament al echipei naționale. Astăzi am avut și conferința de presă cu Mircea Lucescu și Valentin Mihăilă, cei care au îndemnat publicul să vină să susțină echipa națională și să nu mai avem parte de acele incidente precum cele din septembrie anul trecut. Când ne amintim, partida cu Kosovo din preliminariile pentru Euro a fost întreruptă timp de 50 de minute. Edi, și ca de fiecare dată vom ține și noi pumnii strânși echipei naționale. Îți mulțumesc tare mult. Jurnalul a ajuns la final. Vă mulțumesc pentru atenție, dar ne revedem de la fix cu mai multe știri și informații.